Deci, salutare lumea, eu sunt Alpha Omega și vom extrage persoanele la giveaway. Deci da, vedeți, sunt 5 persoane, n-au participat multe, eu mă gândeam ca să fie mai multe, un 7-8, dar na, o să extragem. Voi acum o să-mi vedeți fața și ecranul, vedeți aici. Eu o să pun mouse-ul aici, o să-mi pun mâna la ochi și o să extrag. Deci 3, 2, 1, am întorc. Nu, mai bine îmi pun mâna. 3, 2, 1. N-am dat. Și da, câștigătorul este X-Penguin Gamer! Să-l aplaudăm! Gata. Și da, cum vedeți, scrie X-Penguin Gamer. Și acum putem șterge aceste nume, fiindcă nu mai avem nevoie de ele. Bam! Au dispărut. Deci da, și cam atât cu acest episod. Am fost Alpha Omega. Și dați puțin să văd ceva. Ce frumos. Alpha Omega Și noi ne vom revedea data viitoare, deci pa!